Salutare! Haideți să vă arăt detectorul de metale Garrett Vortex VX9. Vom intra în meniu, vom merge peste toate setările, vă voi explica ce setări folosesc eu și cum funcționează detectorul de metale Garrett Vortex VX9. O să intrăm înăuntru pentru că afară e foarte soare și nu putem filma, nu puteți vedea display-ul. Hai! Pornim detectorul de metale, s-ar putea să facă gălăgie pentru că suntem în cameră. Dar intrăm în setări și dăm volumul pe 0 ca să nu ne încurce. Ca să intrăm în setări, avem aici butonul din centru pentru setări și avem prima funcție, avem sensibilitatea, cu 8 niveluri de sensibilitate de la 1 până la 8, cât de sensibil vreți să fie detectorul. Folosește o sensibilitate mai mare pentru ținte mai mici sau mai adânci, da? Sensibilitatea 8. Iar pentru o sensibilitate mai mică, cum ar fi 2, 3, 4, dacă apar interferențe, sol mineralizat sau gard electric, scazi sensibilitatea. După, avem butonul de volum general. Sunetul detectorului are până la 8. Cât de tare vrei să suni. Eu îl las pe 1 că e foarte gălăgios. După avem potcoavă, volumul de fir, disponibil în 9 trepte, de la 0 la 9. Da? Reglează separat volumul țintelor feroase. Permite reducerea sunetelor de la obiecte nedorite din fir. Menținem clar sunetul țintelor bune. Ce mai avem aici? Multifrecvența, pe care o putem selecta. Și avem 5, 9, 13, 18, 25, multifrecvență, simultan, și multi-salt pentru sare când ești pe plajă. Aici avem canal, da? Deci dacă ești cu mai multe detectoare pe lângă tine, mai la BXP și începe să facă urât al tău sau al lor, schimbi canalul. Sau dacă ești pe lângă un gard electric sau fire de înaltă tensiune. Ce mai avem aici? Viteza de recuperare. Da? Disponibil în 3 nivele, 1, 2 și 3. Ajustează rapiditatea cu care detectorul răspunde la mai multe ținte apropiate. Da? Dacă ai mai multe ținte apropiate, sună mai repede. Aici avem LED-ul. Da? Dacă vrei să ai lumina pe display. Căștile, da? Pe care le ai în pachet, să le conectezi wireless la detector sau la pointer. După avem blocare butoane, dacă vrei să blochezi butoanele pe display, asta e bine când te scufunzi cu el în apă, ca să nu apeși din greșeală pe butoane. Numărul de tonuri, da? Poți alege între 2 tonuri, 3 tonuri sau 5 tonuri pentru identificarea clară a țintelor. Ce mai avem aici? Avem noci, discriminare, o chestie foarte interesantă. Să intru în ea. Unde dracu intru în ea? Gata. Hai să vedem. Aici e mai complicat, stai așa. Aici avem funcția de noci pentru discriminare. Avem 3 bare. Da? Putem selecta, vedeți că aici avem un grafic. De exemplu, dacă sunt pe zonă de război și am foarte multe cartușe, pot hașura semnalele de la 67 la 69, vedeți că am hașurat, sau de la 70 la 72, ca să nu mai sune tuburile. Deci toate semnalele între 67 și 72 nu o să mai sune la detector când dai peste aceste numere. La fel, poți jongla cum vrei tu, da? Ce vrei să nu mai sune, între ce numere. După ce mai avem, avem respingerea capacelor de bere sau suc. Nu, tăiem aici. Am greșit, era mai sus aia. Următoarea setare, avem o nouă potcoavă. Volumul pentru discriminare la fier. Avem între 0 și 39. Pentru un control asupra metalelor feroase. Deci dacă
scazi, o să sune fierul foarte bine. Dacă ridici, o să ai un sunet mai gros, sunetul la gros de la gare, pentru identificarea metalelor feroase. După avem respingerea de capace de bere, suc sau altceva. Putem ajusta volumul și putem vedea dacă avem capace de bere în pământ, pentru că nu mai săpa capacele de bere. Capacele de bere o să le avem pe prima bară de la 0 la 39. La fel, jonglați cu setarea, cum vreți voi, de la 0 la 5. Pentru o filtrare mai agresivă, lăsați pe 5. Ce mai avem aici? Limita de fier sau iron boundary, o chestie foarte interesantă pentru a controla mai bine modul în care sunt identificate obiectele mari din fier. Ai o setare de la 0 la 5 pentru a separa mai bine țintele și gunoiul metalic. Da? Deci dacă ai un fier, o potcoavă, ceva, ridici la 5 și nu o să-ți mai sune potcoava deloc dacă ridici la 5. Dacă lași pe 0, o să sune potcoava și fierul. După avem butonul de iron volume. Dacă vrei să sune fierul, lași pe off și dacă vrei să nu mai sune fierul, dai pe on. El are mai multe programe din fabrică. Programul 0, standard, USA Points, plajă, monede subțiri și fast. Și programul custom pe care poți să scriești pe programul tău. Eu merg pe programul standard, un program foarte, foarte bun. E special pentru relicve, chestii vechi și monede. Da? Deci la detectorul ăsta nu trebuie să-i faci setări complicate pentru a detecta. Pur și simplu mergi pe standard sau pe tin coin sau pe ce vrei tu și ești de la detecție cu el. Nu mai te complici cu setări să stai să umbli în meniu. Și ca să revii la setările din fabrică, ți-ai apăsat pe butonul de oprire până pe uit. Și acum am revenit la setările din fabrică ale lui. Și atât. Asta este detectorul Garrett Vortex VX9, pe care îl puteți găsi pe site-ul geardetect.com. Săptămâna asta avem și Black Friday. Așa că intrați pe site și începeți aventura căutărilor de comod.